Bună dimineața! Începem a doua zi în Maroc. Astăzi avem mai multe obiective de vizitat decât ieri. Dacă ieri a fost vorba despre natură, a fost vorba despre canioane, despre deșert, astăzi o să fie vorba despre om și ce a reușit să facă omul aici în deșert. O să începem prin a vizita un sit UNESCO la vreo 30 de minute de Ouazzazate. Este vorba de un sat fortificat de aici din deșert, care era folosit pe vremuri de beduini. După care o să continuăm cu un platou de filmare pentru un celebru film american de groază, The Hills Have Eyes. Și o să vizităm platoul care la ora actuală este lăsat în paragină și poate fi vizitat gratuit de absolut oricine. După care o să vizităm, sper eu, studiourile Atlas, niște studiouri foarte vestite în Maroc și în lume. Iar la finalul zilei, dorința este să mergem să vizităm o oază foarte mică cu un sătuc de tip marocan, se cheamă Fint, este în apropierea localității Ouazzazate și cred că acolo o să avem parte de niște peisaje de-a dreptul extraordinar de frumoase. Cam asta despre ziua de astăzi. O să fie o zi lungă, este ora 9:30, suntem deja pe drum. Nu mai rămâne decât să vă las mai departe cu peisajul și să ne bucurăm. Sar Ait Ben Haddou este locul unde facem prima oprire pe ziua de astăzi. Este un sat fortificat. Începuturile sale datează din secolul XVII, deși există în istorie încă de prin secolul XI mențiuni despre acest sat. Este foarte impresionant datorită arhitecturii sale, tipic marocane, cu case construite din chirpici, bineînțeles totul construit pe un deal lângă o oază. În anul 1982 acest sat intră în patrimoniul UNESCO și, după cum ziceam și pe drum venind încoa, aici a fost locul de filmare pentru câteva filme extraordinar de importante, printre care Lawrence al Arabiei, Gladiatorul, The Mummy și multe alte filme. Peste 20 de filme au folosit acest sat pentru a turna peliculele aici. Satul se află la poalele munților Atlas și este situat chiar lângă râul Ounila. Iar în trecut era un punct strategic foarte important, pentru că pe aici treceau caravanele încărcate dinspre deșertul Sahara spre Marrakech. Ce cămile faine! Bă, dar cred că ăsta chiar e păr de cămilă. Pune mâna. Da, nu? tu. E păr de cămilă. Păi cât e să tundă niște cămilă să... Da, nu plătesc ele oricum. Momentan se pare că e cât se poate de turistic. Ne învârtim pe niște străduțe faine, vechi, dar pline de turiști și, bineînțeles, magazine și pe stânga și pe dreapta, cu tot felul de prostiuțe și zorzoane. Să urcăm și noi mai sus să ne rupem un pic de strada asta de turiști. O listă cu filmele și serialele care s-au filmat aici. Și știu așa: Gladiatorul, Game of Thrones, Lawrence al Arabiei,
Cred că Indiana Jones. Da, Indiana Jones ăla. Iar ăsta nu știu de unde e, dar pare oricum cunoscut. Foarte, foarte multe filme cunoscute. Maria din Nazaret. Da. Rivaierul Nilului. Da, uite, Indiana Jones, Asterix și Obelix, Prince of Persia. Foarte, foarte multe filme au folosit acest sat pe post de platou de filmare și pot să înțeleg de ce. Dacă scoți toate chestiile turistice care sunt pe aici, arată ca acum sute de ani. Este foarte bine păstrat, îngrijit și îți dă impresia că trăiești în acele vremuri. Deja priveliștea e wow. Acum coborâm și vrem să mergem acolo, pe deal, pentru că știu că de acolo ai o priveliște foarte faină asupra satului. Știu dacă se vede acolo, sunt niște găinușe. Da, în mare parte satul nu mai este populat la ora actuală. Este o chestie mai mult turistică, dar încă mai sunt câteva familii care își duc veacul aici și trăiesc în satul ăsta. It's ok, thank you, sir. Omul vrea să mă invite să-i văd casa. Da, cum ziceam, mai sunt câteva familii care... Hello! Care trăiesc aici încă. Iarăși ce este ciudat e că citisem pe net că trebuie să plătești ca să intri în sat. Bine, știam că cumva poți să treci prin râu și să nu plătești, dar pe podul principal pe care am intrat noi, zicea pe net că trebuie să plătești. Astăzi, nu știu, nu era nimeni acolo, nu am plătit absolut nimica. Nu știu care-i șpilul, ce s-a fi întâmplat. Acum dăm în sus pe deal, pe munte, ca să ne putem bucura de peisajul cu satul și mai bine. E mai trist că o să afle că ajunge acolo și o să afle că nu e vârful. O să afle că mai are de urcat. Mai e de urcat, nu? Ți-am zis. Oho, și chiar bine mai e de urcat. Da, noi o luăm pe aici. Și tot ce pot să zic e că a meritat. Ce, am alergat, am făcut sport de dimineață. Da, corect. A meritat să urcăm dealul. Da, uite-te și tu ce priveliște. Plus că vezi mai bine satul de beduini de aici. Chiar e foarte, foarte fain. Lut din ăla, chirpici bătătorit. Chirpici cum încă se mai fac în România, în unele sate, casele. Încă se fac din chirpici. În zona Moldovei, nu? În zona Moldovei, da. Nu numai, și în Bărăgan, cred că. Predominant cu bălegar, cu paie. Da, păi și aici la fel. Și inclusiv Cașbahul, fortulețul unde stăm noi, este făcut din chirpici cu bălegar. Adică am ieșit afară pe balcon, pe terasă, și se văd pereții cum se văd paie. paiele, da, prin el.
Da, super fain. Pe scurt, merită venit până aici. Fără probleme, am găsit loc unde să lăsăm mașina, n-am plătit parcare, satul extraordinar de frumos, oamenii prietenoși și nu trag de tine. No, fain. Veniți cu o sticlă de apă totuși și protecțion de la tet, că e soare. Și papuci ca lumea. Și da, și papuci ca lumea cu talpă. Potrivită pentru munte. Da. Bun. Acum coborâm și ne vedem la mașină. Sunt 29-30 de grade arată acum mașina. Bine, afară sunt vreo 25-26 cred că. Și avem de mers 26 de kilometri, tot începe cu 2. Avem de mers 26 de kilometri până la următorul nostru obiectiv, și anume platoul de filmare Gas Heaven pentru filmul The Hills Have Eyes. O să vă dau mai multe detalii când ajungem acolo. Ce scrie acolo mare? Cold beer. Am ajuns la Gas Heaven, folosit pentru filmul american The Hills Have Eyes din 2006, un film horror în care familia Carter rămânea blocată aici pe Route 66 pentru că de fapt și de drept aventura, acțiunea filmului se întâmplă în America. Rămânea blocat aici și erau atacați de zombie. La ora actuală este părăsit și se poate vizita pe gratis. Platoul de filmare a rămas efectiv neschimbat după ce s-a turnat filmul. Au lăsat aici absolut tot, inclusiv mașinile aduse din America. Aici avem un Pontiac, acolo am văzut un Chevrolet și asta este probabil faimoasa, nu știu cum se cheamă. Știi tablița aia de se filmează? Se filmează și cut. Exact. Nu știu da, cum cut. se Exact. numește. Pompă exact ca pe la americani. Pompă de apă. Ce fain au făcut. Da. Mamă, ce faine. Wow! Ce ai văzut? Păpușile? Două mumii aici. Nu sunt mumii, dar păpuși. Care au băut ceva, bineînțeles. Au lăsat totul, deci n-au dezmembrat, n-au luat absolut nimic și s-a păstrat aici, vezi? Și știi ce e mai interesant? Dacă era în România, furau ăștia tot până acum. Și aici totuși n-au furat. Și e și gratuit, adică e ciudat. Filme-moi. Unde pleci? Ha? Unde te duci? Oriunde, numai să scap de zombie. Și cam vesel pentru un om speriat. Următoarea oprire, studiourile Atlas. Am ajuns la studiourile Atlas.
cele mai renumite studiouri de film de aici din Maroc. Mai sunt denumite și Hollywoodul Marocului. Sunt la aproximativ 5 km de orașul Ouarzazate și aici s-au turnat foarte multe filme cunoscute, printre care Nestemata Nilului, Game of Thrones, Prince of Persia, Gladiatorul și așa mai departe. Mergem acum să le vizităm. 3, 2, 1, action! Numai bine, exact cum ziceam și ieri, plouă în deșert, e bafta noastră. Am găsit un restaurant micuț, ne punem să mâncăm și admirăm priveliștea cum plouă în deșert. Ca să vă faceți o idee, o apă e 4 lei la 0,5, o apă la 1 litru jumate, 7 lei jumate, ceai 18 dirhani, adică 9 lei, suc 9 lei, alte sucuri cam 10-15 lei. Avem sandvișuri începând cu 17-20 de lei, salate începând cu 15-20 de lei, avem ceva platouașe de pui, bruschete, nu știu exact ce sunt astea, 30-40 de lei, cușcuș, 7 legume, 35 de lei, deserturi 30-40 de lei, pizze 20-30 de lei. Da, cam astea sunt prețurile în mare. Iar astea au venit din partea casei. Hai să comandăm și să vedem ce mâncăm. Eu mi-am luat cușcuș cu 7 legume și arată cam așa și cu carne de vită. Vită. Da. Sosurile și o salată marocană. Iar Bianca mănâncă un suc. Și și-a mai luat o pizza care urmează să vină și ea. Poftă bună mie de data asta. Am mâncat, suntem din nou în mașină. Ne îndreptăm spre ultimul nostru obiectiv pe ziua de astăzi, oaza Flint. Ce să zic, am băut o cafea, un fresh de portocale, banane, ceva. Am mâncat o pizza și cușcuș cu 7 legume. În total am plătit aproximativ 20 de euro. Nu pot să înțeleg pe ăștia de ce dau prioritate de dreapta în giratoriu, dar nu, în fine, e ceva ce în Maroc nu pot să înțeleg. Bun, da, cam 20 de euro am dat pe tot ce v-am povestit că am mâncat și am băut. Acum mergem spre oază, vă las cu peisajul până ajungem acolo.
ultimul obiectiv pe care îl vizităm noi astăzi, mai bine zis oaza de aici din Fint, este o oază naturală la aproximativ 12 km de Uzazate și este foarte faimoasă pe lângă peisajul său superb. Și nu puteți să vă dați seama deja cât de răcoare este față de, nu știu, oraș. Deci cred că sunt cu vreo 5 grade mai puțin deja. Este foarte faimoasă și pentru satul tipic marocan de aici. Cum ți se pare peisajul? Foarte fain. Mă gândeam că totuși e un pic mai mare partea de apa. Mă gândeam că e mai lată cumva. Da, e mai mult un râu dacă te uiți. Exact, e râuleț, da. Știi ce mă sparge pe mine? Faptul că au flori. Hai să trecem și noi. Mi se pare ciudat Dar să știi văd ce flori în sunt? deșert. Sunt Nu. leandri. Leandri? Da. Sunt leandri. Cred că e cald apa. Ia să bagi mâna să-mi zici că-s curios. Da. Chiar cald e. Păi, nu, în mijlocul deșertului. Cred că poți face o baie Da. fără probleme. Ia să vedem cât de cald e. E caldă apa. Da, are vreo 24 de grade. E cam ca apa. Ai grijă la piatra aia. Cam ca apa a mării. Este al doilea râu pe care îl trecem astăzi. Așa. Hai să vedem leandri. Haide, de nisip. M-am afundat în el din nou. Te-a mâncat nisipul? Da. Da, sunt leandri. Și cumva e normal să fie, pentru că le place destul de tare. Temperatura ridicată, au și apă, Aia soarele vreau să zic. puternic, Ne place și apa, da, și da, soare. și e prielnic pentru ei. Da, Da, uite, mă, leandru. După frunză. Leandru. Și miros super Miros un fain. pic, miros un pic, da. Numai roz. De obicei au mai multe culori, dar văd că aici numai roz. Foarte fain. Ce fain. Caută Cresc. grâu aici. Cresc oamenii greu să aibă ce să mănânce. Ne place lui grâu aici? Da, uite. Micuț așa, în oază. Vezi cum își fac gardurile astea ca să țină umezeala? Umbră. Și umezeală Să și se piardă. umbră. Și uite în dreapta, în stânga. Ce e asta? Nu creviță de las-o jos. Aici fac și culturi, să mănânce, să bea. Vai, deci pe asta chiar nu mai... Deși îi place uscăciunea viței de Da, vie. da, nu chiar așa, dar aici cred că e destulă umezeală totuși. Este. Și uite, cum au săpat, hai pe aici, prin sat. Cum au săpat de-astea de irigație, canale. Să știi că sunt gospodari. Bine, îi împinge și nevoia, e clar. Dar sunt gospodari. Păi, Se folosesc de canale, de irigație, de tot ce pot. pe altfel nu trăiești în deșert, nu? Da. Ca să crească legume, ca să își cultive tot felul de... În special leguminoase, clar, pentru ei. Iar ăsta de aici, ce vedeți, este satul vechi din Fint. Hai să urcăm. Din păcate, în mare parte, satul vechi este abandonat. Nu știu câtă lume mai trăiește aici. În schimb, satul s-a cam mutat în partea cealaltă a oazei, de unde venim noi. Deși mai sunt și aici câteva case, exemplu acolo se vede o casă în construcție, dar în mare parte este abandonat. Ce e foarte fain e că poți efectiv să vii și să explorezi și să intri prin toate casele și grajdurile și ce mai aveau oamenii aici. Nu e absolut nimic ca
blocheze. Și sunt convins că probabil în, nu știu, 100 de ani, poate chiar mai puțin, satul ăsta o să dispară de tot, pentru că se erodează deja, pică pietre. Nu, este un sat din lut și dacă nu este îngrijit, bineînțeles că o să dispară ușor, ușor. Dar este de-a dreptul superb, iar oaza, nu mai zic. Ce floare e asta? Ce peisaj frumos al naturii! Cum se împletesc culorile astea, albastru și albul cerului, cu toate nuanțele de galben și maro și cărămiziu ale pământului, ale deșertului, și cu verdele din oază, acum și cu un pic de roz de la flori, de-a dreptul spectaculos. Din păcate, partea tristă este că datorită încălzirii globale, locurile ca Oaza Fint mor ușor, ușor, sunt pe cale de dispariție, să le zic așa. Dacă te uiți pe hărți de acum 10, 20, 30, 50, 100 de ani, se vede cum ele efectiv s-au restrâns și au devenit din ce în ce mai mici, până când la un moment dat, puf, o să dispară și nu o să mai existe deloc. Dacă e vina noastră, dacă pur și simplu asta este întâmplarea și așa le era menit să dispară, eu personal nu o să aflu niciodată treaba asta. Păcat, păcat, pentru că pot doar să-mi imaginez cum ar fi fost acum 200-300 de ani. Acum e poluată, e mizerie, plastic și așa mai departe. Acum ar fi fost acum 200-300 de ani să vii aici, în mijlocul deșertului, să găsești viața în mijlocul uscăciunii. Aveai apă, aveai umbră, puteai să-ți crești mâncare, câteva animale și să trăiești o viață superbă. Da, mă bucur că totuși am putut să vin, să ajung până aici și să o văd acum, așa cum este. Și cu asta o să punem punct zilei de astăzi. Mâine urmează să părăsim zona Ouazate. O să mergem către Fes. Avem de mers în total vreo, cred că 8-10 ore, pentru că nu o să mergem pe autostradă, ci o să o luăm mai prin inima Marocului și prin pe lângă marginea deșertului Sahara, dar bineînțeles că în drumul nostru o să mai facem câteva opriri și o să mai vizităm câteva lucruri. Dar despre toate alea, bineînțeles, mâine. Numai bine!